Salutare și binevenți la un nou videoclip. Aici vorbesc pe fundal pentru prima oară. M-am dat cu bug-ul, este pe 1,5 speed-ul, pentru că trebuia să aștepți mult și vreau să vă arăt. Și-am cumplat aici bug-ul 4x4. A fost foarte tare. Mi-a fost frică, dar de fapt nu era un deal foarte mare deloc. A plecat și mașina din fața noastră, care a făcut destul de mult praf. Și acum o să începem noi. Da, cum ziceam, am cumplat bug-ul 4x4 și acum o să plecăm imediat. Aici am filmat cu GoPro, dar nu se vede foarte bine. Dar am plecat și aici am urcat dealul, care nu a fost foarte mare, a fost chiar foarte tare. Și aici mai avem un deal mic și cam atâta a fost. Cea mai mare rampă din mersul nostru cu buggy-ul. Dacă vreți mai mult să îmi ziceți. Pa, pa!